acum îl invit alături de noi pe cel care se va ocupa de sacrificarea acestui porc. Vă rog frumos, domnul. Domnul, poftiți. Dar domnul, de te repezi așa ca un nebun? Nu mai chema, domnule, să-l tai. Domnule, te-ai chemat ca să-l sacrifici, nu ca să-l tai. Păi și eu ce fac? Stai, domnule, că s-a ridicat soția mea de la masă, domnule, rămâi acolo. Domnule, unde te repezi ca un tâmpit, domnule, la lume? Nu vezi, domnule, cât de fragil e, parcă ești râmarul cu cuțitul ăla, domnule, în el. Lasă-l, domnule, să-l taie, că murim de foame. Păi să-l taie, dar trebuie să arătă și un pic de omenie, nu? Și ce vrei, să-l tai cu omenie? Dom'le, există niște norme europene pe care le-am la mine, norme europene care trebuie respectate în aceste cazuri. Porcul nu se poate sacrifica așa cum vrem noi, trebuie asomat înainte, dom'le. Ce a făcut? Adică trebuie asomat, în sensul în care porcul trebuie să fie conform drepturilor animalelor, are și el niște drepturi, trebuie să fie relaxat, trebuie să fie, deci, îi voi citi drepturile. El trebuie să fie informat în legătură cu ce îi se va întâmpla. Stimate și iubite porc, după inevitabilul dumitale deces, pielea îți va fi despăroșată pentru a o consuma sub formă de șoric, practic. De aici, de la ceaful vom tăia câteva fâșii pentru a le pune la cuptor cu cartofi cu rosmarin, iar pulpele vor fi bătute fără durere pentru a le face șniță în persoană fizică. Domnul primar, domnule, taie-l, domnule, odată, că am umplut masa de salivă, domnule, e imposibil așa ceva, stau am mâncat. E foame! E foame! Respectă umanitate! Noi nu putea să mâncați înainte să veniți aici, noi să nu mai trebuie să sacrificăm animalul ăsta. Bravo, domnule, vrei să venim la Revelion, mâncați și băuți. Da. Păi atunci de ce ți-am mai dat banii? Eu uite ca să fac avere, de-aia. Nu mă supărați. Eu mai trebuie să stau aici? Hai, domnule, pleacă de aici. Da? Domnule, pleacă de aici, domnule, că ești un măcelar ordinar, domnule. Pleacă de aici, că ai fața aia de râmarul, domnule. Vă mulțumesc. Domnule, pleacă de aici. Hai ca porcul să fie, practic, sacrificat, el trebuie să fie într-o stare de perfectă relaxare.